Înaintea confruntării directe de miercuri, CSU din Suceava se află pe locul 11 în Liga Zimbrilor cu 9 puncte obținute în 11 meciuri. De cealaltă parte, CSM Focșani ocupă poziția 6-a cu 19 puncte. Eu zic că intrăm pe teren doar cu un singur gând, să obținem cele 3 puncte, care avem nevoie de ele și luând în vedere că au fost câteva meciuri care s-au mai putut lua puncte și jocuri bune din partea noastră, jocul ăsta trebuie să și e necesar să luăm punctele și să rămână punctele la Suceava. Deși este un adversar puternic, cu siguranță vom intra pe teren să dăm totul. Ca și la București, ca și la ultimele meciuri, vom încerca să facem tot ce ne stă în putință să ținem cele 3 puncte acasă. Vrem să ieșim cât mai repede din zona periculoasă a clasamentului. Și pentru asta avem nevoie de neapărat de cele 3 puncte puse în joc mâine. Sunt sigur că băieții vor avea aceeași dorință de victorie și aceeași determinare și atitudine pe care au avut-o în meciul de la București. Suntem încrezători, abordăm meciul numai la victorie și suntem determinați să o obținem. În cadrul etapei a 12-a din Liga Zimbrilor mai sunt programate următoarele meciuri: CSM București, CSM Vaslui, Politehnica Timișoara, CSM Alexandria, HC Buzău, CSM Bacău, Universitatea Cluj, HC Dobrogea, Sud Constanța, Steaua București, Dinamo București și Potaj Satur, Mina Urbaia Mare.